Não, você é mais de comprar no banco, está me escutando, né? Ok, viu? Începem? Putem să începem? Da. Da? Bună ziua tuturor, vă zic. Vă mulțumesc pentru prezență astăzi la sediul ALDE. Este un eveniment pe care îl marcăm astăzi. El este cunoscut mai demult, dar astăzi îl marcăm. Evenimentul prin care romii declară că sunt alături de mine în programul pe care eu îl pregătesc pentru primăria municipiului Giurgiu, în care semnează pentru candidatura mea și mă susțin pentru funcția de primar. Lucrurile acestea noi le-am stabilit mai demult, avem multe activități pe care le-am făcut împreună, dar astăzi consfințim acest lucru pentru că deja în presă au apărut dezinformări prin care se spunea că romii l-au părăsit pe Alexandru Vladu. Lucru care voi îl știți și l-ați negat cu tărie și aș cerut ca vizibil pe față să vă spuneți părerea și eu vă mulțumesc pentru lucrul acesta pentru că, vedeți, dezinformările tot apar în fiecare zi. Ieri deja, știți, în oraș se vorbea că pe Vladul l-a luat DNA-ul. Astăzi cine știe ce mai scoate vis-a-vis de Vladul. Adevărul adevărat este că se caută cu acu ceva pentru vicele Vladul. Nu găsim și atunci încercăm dezinformări pe toate căile. Nu vor reuși pentru că noi suntem uniți, pentru că avem o echipă numeroasă, pentru că majoritatea cetățenilor din municipiul Giurgiu sunt alături de noi, lucru care îl știm cu toții pentru că umblăm în oraș. Știm care este curentul în oraș, știm ce se vorbește în oraș și nu se vorbește gratuit. Faptul că 4 ani de zile am fost alături de oameni, indiferent de starea lor economică, să vorbim, sau starea lor socială, eu am fost alături. Și pentru oamenii nevoiași am fost alături și am ajutat cu toate pârghile la primărie, dar și eu personal am fost alături de ei și cu acțiunile pe care le-am întreprins și unele din ele au fost mediatizate pe Facebook, o faptă bună pe zi sau acțiunea, dar am reușit să pătrundem în toate mediile și acolo unde a fost nevoie de noi să ajungem. Împreună am ajuns și voi ați venit de fiecare dată la mine cu cazuri punctuale, cu cazuri care au fost de extremă urgență și atunci ne-am mobilizat cu toții și am rezolvat problemele respective. Sigur, dar sigur, de fiecare dată spun acest lucru, sigur, dar sigur, vom câștiga alegerile în vara aceasta. ALDE va da primarul municipiului Giurgiu. Lucru deja cunoscut în oraș, lucru care dă fiori contra candidaților mei, dar noi venim la primărie să rezolvăm problemele oamenilor, nu să ne răzbunăm sau să facem alte acțiuni împotriva oamenilor. Din contră, am anunțat tot timpul și în primărie există o echipă de oameni foarte bun, pe care îi respect, oameni cu care voi lucra, dar bineînțeles că și acolo mai trebuie să venim și cu alți oameni să întărim echipa care o avem acolo. Mai avem 4 ani în care putem să facem proiecte europene.
Dacă pierdem acești 4 ani, am pierdut orice șansă de a dezvolta orașul. Nu vreau să pierdem această șansă. Pentru cetățenii de etnie romă, pentru că suntem aici cetățenii de etnie romă, suntem cu cetățenii de etnie romă, faptul că eu am fost numit președinte al grupului local de lucru privind incluziunea romilor, a fost o onoare pentru mine, mi-a dat posibilitatea să cunosc cetățenii de etnie romă în marea lor majoritate, mi-a dat posibilitatea să particip alături de voi la rezolvarea problemelor lor, mi-a dat posibilitatea să ridic în Consiliul Local o serie de acțiuni necesare pentru cetățenii de etnie romă. Acum eu am multe proiecte legate și de zonele în care avem cetățeni de etnie romă și știți că anul trecut am ridicat un proiect la Consiliul Local și s-a și aprobat pentru modernizarea străzii Rudari sau cartierul Rudari. Proiect care nu a fost început pentru că era proiectul vicelui Vladu. Este un proiect care este necesar și vom începe poate cu el. Am fost anul trecut și am încercat să rezolvăm cartierul Fabrica de Zahăr. Am început și în momentul în care deja lucram acolo, domnul primar a venit și a oprit lucrările, pentru că era acțiunea domnului viceprimar Vladu. Nu înțeleg de ce. Acum înțeleg de ce, pentru că făcându-ți datoria acolo, la locul de muncă, și fiind vizibil, ești un potențial contracandidat pentru primarul în funcție. Lucrul acesta s-a văzut pentru că, mai ales în ultimul timp, toate cererile care veneau și de la cetățenii de etnie romă, nu am mai putut să le rezolv, pentru că acolo unde puneam eu semnătura și spuneam da, domnul primar punea o altă semnătură și era un consemn pentru a nu se aproba. Eu vă asigur în continuare de tot sprijinul meu, pentru că locuim cu toții în acest oraș. Orașul acesta suntem ca o familie, dacă stăm bine și ne gândim, e un oraș foarte mic. Păi aproape, dar aproape, ne cunoaștem cu toții, indiferent la ce partid facem parte, indiferent în ce zonă locuim, pentru că ne întâlnim pe stradă, pentru că ne întâlnim la evenimente, pentru că ne întâlnim la stadion, la nunți, la botezuri, și eu particip, și ați văzut că particip cu drag la orice manifestare care vine și din partea romilor. Am organizat și am fost alături de rom la zilele romilor, cum avem acum și pe 8, da? Aprilie. Vă spun de acum la mulți ani, Doamne ajută! Mulțumim! Să fim sănătoși! Voi veni cu plăcere! Am participat la acțiunile familiale ale diferitor persoane cu care eu sunt prieten și știți că din 19 fiini pe care i-am eu, 16 fiini sunt de etnie romă. Asta înseamnă nu că mă identific cu romii, dar că sunt aproape de ei, că le cunosc problemele, că îi ajut în tot ceea ce eu pot să fac. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru această zi foarte importantă. Aș vrea să dau cuvântul liderilor care îi aveți aici pentru a-și exprima punctul de vedere. Sunt președintele Asociației Democrată a Romilor. Doar împreună vom reuși, Marian Fieraru, și împreună cu colegii mei care fac parte din această asociație, am decis ca astăzi,
fiind o zi importantă pentru noi, să facem acest pas care ne-l dorim de mai multă vreme, adică să susținem candidatura domnului Vladu, omul care cred că ne reprezintă interesele, interesele mai mult pentru etnia noastră, care ne preocupă foarte mult. După cum știți, la noi în etnia noastră avem foarte multe probleme. Majoritatea nu au servici, trăiesc din ajutorul social și mulți copii sunt sau sunt considerați, o parte din ei, analfabeți. Acest analfabetism duce și de la faptul că nu au servici familiile. Neavând servici, nu pot să trimesc copiii la școală. Noi, de când am început cu această asociație, am avut ușa în permanență deschisă la primărie, la domnul Vladu. Acest om a fost un sprijin pentru noi în tot ceea ce am făcut să ajutăm etnia noastră. De aceea ne propunem să facem tot ce este posibil să susținem candidatura. Și suntem încrezători că vom reuși. De aceea am și pus sloganul, doar împreună vom reuși. Mulțumesc, Altamon. Vă zic și eu bună ziua la toți care sunteți prezenți în această zi minunată în care noi ca comunitate de romi am decis în această zi să venim să îi acordăm susținerea noastră ca și etnie de romi domnului Vladu Alexandru, atât cât a fost ca și viceprimar. Noi întotdeauna am avut o ușă deschisă la dânsul. De aceea cred, așa cum și dânsul a descris, că în decursul a aproximativ 4 ani cât a fost acolo viceprimar, dânsul a fost aproape de etnia de romi. Doresc ca în continuare, noi ca și comunitate de romi, să-l susținem pe domnul Alexandru Vladu prin semnăturile noastre, pentru că, așa cum a zis colegul meu, Marian Fieraru, a fost un om care a pus suflet la etnia noastră și noi, nu că nu mai sunt oameni buni în Giurgiul, dar așa am considerat noi că trebuie să fim lângă acest om, pentru că s-a văzut în decursul la 16 sau 20 de ani de când au mai fost primari prin municipiul nostru aici, chiar și domnul Iliescu când a fost, n-a avut acces comunitatea de romi. Pentru că în perioadele electorale, romii au fost manipulați prin vot, prin cumpărare, prin toate cele care le știți și dumneavoastră. Ei bine, astăzi este timpul să votăm și să nu mai votăm cu mentalitatea aceea ce ne dă românii, ce ne dă pentru a veni la vot. Și vreau să accentuez în această zi, pentru că noi ca și romi trebuie să ne gândim pe cei ce avem ca reprezentanți în instituțiile statului ca romi, să ne reprezinte interesele noastre. Așa cum se spune de multe ori, nimeni nu poate să știe mai mult decât cei ce sunt în mijlocul romilor. Cei care sunt majoritari și sunt acolo unde noi îi votăm, ei sunt datori să ne asculte și nouă doleanțele noastre, problemele noastre, ca noi să putem rezolva multe probleme. Și cred că domnul Alexandru Vladu, dacă va fi primar, acolo unde avem atâtea și atâtea afaceri în orașul acesta și întreprinderi, măcar un 2-3%, pentru că etnia de romi, să zicem că este minoritară și este, să ne acorde și nouă locuri de muncă pentru cei care sunt în fiecare ramură. Și la mătură, și la birouri, și la orice instituție, să avem și noi integrați romii noștri. Ar fi multe de spus, dar nu vrem decât să spunem că suntem alături de domnul Alexandru Vladu, a fost viceprimar și zic ca Dumnezeu să-l binecuvinteze și să fie cu dânsul și cu noi mai departe. Mulțumesc! Pădure Ioan! Bună
Bună ziua, mă numesc Costel Tosum, reprezint etnia de romi spoitori și suntem într totul de acord pentru susținerea domnului Vladu la postul de primar al municipiului Giurgiu, deoarece pe tot parcursul mandatului său de viceprimar, noi am fost întotdeauna ajutați cu problemele care le-am avut în comunitate, cât s-a putut în temeiul legii. De aceea, noi, în cadrul ședințelor care le-am avut, am căzut de comun acord că domnul Vladu a fost cel mai apropiat de comunitatea romă și cât de cât noi am fost ajutați cu problemele care au fost în comunitate. De aceea, încrederea noastră deplină pentru comunitatea noastră, noi am căzut de comun acord pentru susținerea domnului Vladu. Eu atât am avut de spus și îi mulțumesc pentru sprijinul care o să-l avem în continuare. Ștefane, vorbești tu? Bună ziua! A venit această zi de când că o doream de susținut și ne-a ajutat în permanență, cât a avut și funcția de viceprimar, ușile. Adică noi suntem, în momentul când va deveni primar, va fi alături și ne va sprijini în continuare. Și suntem și îl vom susține. Va fi și primar. Mulțumesc pentru invitație. Sunt Marius Ursaru Totila, acum sunt cunoscut în municipiul Giurgiu și sunt președintele grupului de inițiativă pentru incluziunea romilor constituit la nivelul municipiului Giurgiu. Nu mai este un secret că de 4 ani de zile noi am fost alături de omul Alexandru Vladu, dar mai bine zis dumnealui a fost și este alături de comunitatea de romi. În acest moment, iată că a venit punctul pentru a ne arăta până la urmă sprijinul pentru domnia sa. Nu este nimic de neconceput ca dumnealui să fie până la urmă sprijinul comunității de romi din funcția de primar, fiindcă noi, comunitatea de romi, este cunoscut că până la urmă dumnealui are chiar și titulatura de bulibașie a romilor, pentru cei care nu cunosc, mai bine zis, pentru majoritari. La noi, în comunitatea de rom, bulibașa romilor este un om respectat, un om recunoscut ca lider și iată că până la urmă, ceea ce este reprezentativ pentru comunitatea noastră de romi, această titulatură de bulibașie, noi și cel puțin comunitatea de romi o atribuim domnului Alexandru Vladu, în primul rând pentru realizările dumnealui și pentru faptul, nu mai este niciun secret că este alături de comunitatea de romi, dar nu numai. Și într-un fel sau altul, timp de 25 de ani am fi bucurat ca un lider politic să fi fost alături de comunitatea de romi, dar cu regret o pot constata că nimeni nu a fost până când acest om, Alexandru Vladu, a venit alături de comunitatea noastră de romi și faptul că dumnealui, cum de fapt auzi multe voci, că datorită faptului că în urmă cu ceva timp dumnealui n-a mai fost viceprimar în primăria municipiului Giurgiu, voci rele că dumnealui nu mai este alături de noi sau mai bine zis că noi, comunitatea de romi, nu mai suntem alături de dumnealui. Este total greșit și iată că această conferință de presă o facem cu tot respectul cuvenit pentru domnia sa, pentru a dovedi încă o dată că comunitatea de romi, cel puțin din municipiul Giurgiu, dar nu numai, este alături de domnia sa, mai bine zis de omul Alexandru Vladu, fiind ei din rândul comunității de romi. Avem nevoie de loc. Este pentru a arăta că până la urmă avem și noi oameni aleși, oameni care... Și încă o dată venim cu rugămintea de a se ști pentru o dată pentru tot. Iată că acum comunitatea de romă este alături de dumnealui, nu este singura persoană. Întotdeauna a fost alături de noi, de comunitatea de romi, prin faptul lucrurile care le-am realizat pentru comunitatea giurgiuveană, vin într-un fel sau altul să ne lovească pe... A putut să fie nașul la 14 familii din comunitatea de romi, eu tind să cred că este un lucru inedit, dovedească că a avut în 3%, mai lăsăm 1% și pentru ceilalți oameni care vin ca să concureze cu domnul Vladu, să nu zică că n-au și dumnealor un procentaj. Deci, încă o dată, eu vă mulțumesc din tot sufletul. Suntem alături de dumnealui și este cunoscut, tocmai din acest motiv dorim să comunitatea de romi este formată din următorii oameni. Adică, mai bine zis, căldărarii, rudarii. Recesământul legal am avut doar 647 de romi declarați. Iar numărul de 1500 de oameni este declarat în ședința Consiliului Local al Municipiului Giurgiu.
tot domnia s-a reușit să facă și atât. Aici să vă declarăm sprijinul nostru total, domnul Vladu, să nu mai existe niciun fel de discuții și suspiciuni precum că tineretul romilor nu este alături de dumneavoastră. Eu fac parte din acest tineret al romilor, cunosc mai bine problemele noastre din interior, nu are rost să deschidem probleme acum. Nu aș mai vrea ca pe viitor cineva să spună că noi romii am părăsit, l-am părăsit pe domnul Vladu, trebuie să se știe că din tot sufletul nostru și cu toată puterea noastră și toate forțele noastre care le avem proprii, legale, vă vom susține, la fel ca și antevorbitorii mei, dumneavoastră este singurul care ați fost alături de noi și noi nu putem, la rândul nostru, să vă lăsăm acum, când știm că este un pic mai greu, nu foarte greu, după cum se aude în oraș, știm că veți fi următorul primar și noi suntem alături de dumneavoastră. După cum se știe, acum fiecare partid este interesat să-și apropie ONG-urile, partidele și toți oamenii de etnie romă să vină alături de ei. Noi respectăm pe toți care sunt candidați la primărie. Dar noi nu vom face pasul, nici nu vom încerca să luăm legătura cu un alt partid sau cu un alt candidat, deoarece drumul nostru este croit, drumul nostru este total și se îndreaptă către omul Vladu și în proporție de 99,9%, cum a spus și colegul meu Marius Totila, vom câștiga. Vom câștiga, adică locul de primar care va fi domnul Vladu. Întrebarea mea a fost alta, dacă a fost căutat de un candidat și dacă mi s-a promis ceva. Nu ni s-a promis, pentru că noi nu acceptăm nimic cu nimeni să luăm legătura. Noi avem un singur candidat, domnul Vladu. Mulțumesc. Alte întrebări? La câte voturi vă așteptați? La câte voturi vă așteptați din partea romilor? Pentru că știm, în Giurgiu sunt mai multe partide, asociații, practic cei care sunteți aici, da. Ca ce număr? Cei care sunt... Da. Cei care sunt aici reprezintă undeva la între 70 și 80% din etnia romă. Deci dacă sunt 1500 de oameni declarați de etnie romă, dăm jos jumate sau 4500 de oameni care nu au dreptul de vot pentru că sunt minori. Cred că suntem la 4000 de voturi. 80% sunt peste 3000 de voturi care le așteptăm din partea cetățenilor de etnie romă. Și eu zic că este un lucru clar, stabilit, oamenii știu ce au vorbit în teritoriu, noi știm ce am făcut pentru romi, deja romii știu ce am făcut pentru ei, așa că nu avem decât să facem pasul acesta. Nu, încă o dată revin și spun lucrul acesta care este foarte important pentru mine. Toți cetățenii municipiului Giurgiu sunt egali. Așa că dacă gândim proiecte pentru municipiul Giurgiu, trebuie să gândim pentru toți cetățenii, inclusiv pentru cetățenii de etnie romă. Nu trebuie să facem diferențe în a trata oamenii. Nu am făcut diferențele acestea timp de 4 ani de zile. Nu le voi face nici când voi fi primar. Ușa mea, așa cum știți cu toții, ușa mea a fost deschisă tot timpul și pentru cetățenii de etnie romă. Și la mine, dacă a trebuit să intrați și de 3 ori pe zi, ați intrat și de 3 ori pe zi în biroul meu. Și dumneavoastră, dar și ceilalți cetățeni majoritari. Așa că, probabil că voi merge pe același principiu când voi fi primar. Nu voi mai crea zile de audiențe, pentru că eu consider că audiența trebuie să o ai non-stop și din 24 de ore, 24 de ore trebuie să răspunzi la problemele oamenilor și la cerințele lor. Pentru că dacă îți vine cineva cu o problemă acum și să-l programezi peste 3 luni de zile în audiențe, mie mi s-a părut un lucru ăsta, să găsesc un cuvânt așa,
destul de josnic sau macabru. Cum să vorbești cu un om care are o problemă astăzi de rezolvat, să-l programezi peste 3 luni de zile? Eu nu am fost de acest principiu, s-a văzut, la mine s-a intrat în birou atunci când au fost problemele. Atunci când au avut o problemă, au venit, au comunicat-o, am stat de vorbă și am făcut ce am putut să fac legal pentru acești oameni. Asta consider eu că este un mod de lucru cu oameni, un mod de lucru în primărie, pe care îl voi perpetua în momentul în care voi fi primar. Trebuie să vorbim cu oamenii nu numai în campanie. Trebuie să vorbim cu oamenii de a doua zi după ce am ajuns în funcție. Pentru că acum, vedeți, se găsesc foarte mulți oameni care vor să candideze pentru primărie. Dar timp de 4 ani de zile au uitat de oamenii din Giurgiu. Au uitat de oamenii din Giurgiu, lucru care nu l-am făcut. Eu de a doua zi după ce am fost primar, nu am uitat că am fost viceprimar, nu am uitat că am ajuns viceprimar și de a doua zi am fost alături de oameni. Lucru care sper și cred că va aduce roade. Ne trezim acum și cu tot respectul pentru contracandidații mei, ne trezim că venim să facem promisiuni. Eu nu mai vin să fac promisiuni atâta timp cât am făcut lucruri bune, eu vin să continui ceea ce am făcut. Nu vin să promit marea cusare. Eu vin să promit că voi fi alături de ei și voi continua munca mea alături de ei. Asta este lucru foarte important. Degeaba până acum nu am cunoscut sau nu suntem cunoscuți de oameni și acum venim să promitem ce vom face pentru ei. Nu. Vreau să menționez că noi aici suntem 3 ONG-uri care ne-am unit și un partid. După cum bine știți, noi avem și partidul Alianța Democrată a Romilor. Sunt 3 ONG-uri, Asociația Romii Giurgiuveni. Da? Este GILU și AURU. GIL. Grupul de inițiativă. Grupul de inițiativă. Și, și mai avem și AURU. Asociația pentru Unitatea, pentru Unitatea Romilor din România. Deci, 75-80% din etnia de romi susținem omul Vladu. De aceea am vrut să fac remarca că majoritatea ONG-urilor din Giurgiu sunt alături de dânsul. Aș vrea să mai menționez că noi acum suntem aici pentru a susține candidatura domnului Vladu. În următoarele zile, împreună cu colegii mei de la ONG-uri, deoarece suntem împreună, ne vom gândi foarte bine și la consilieri. Încă nu am făcut acest pas. Deci, urmează să discutăm. Ce vreau să anunț este că în data de 8 aprilie, pentru noi romi este o zi foarte importantă, unde o sărbătorim în fiecare an, este Ziua Internațională a Romilor, unde avem un program diversificat. Dar pe data de 9 susținem un program folcloric foarte frumos, unde vă rugăm să luați parte la Parcul Mihai Viteazu. Orele 16:22. Vor fi soliști de muzică populară românească, formații de lăutărească, dansatori și inclusiv Prințul Banatului. Acest program a fost realizat și mulțumim foarte mult Consiliului Județean Giurgiu, Consiliului Municipal, mulțumim și domnului Vladu care este alături de noi pentru această organizare. Împreună, nu pot să omit că îl vom susține împreună cu și cu Partida Romilor, cu Mihăiță Grigore. Vă așteptăm sâmbătă, orele 16, la acest mare spectacol. Da, Ziua Romilor. Și da. A spus că o să susțineți pe domnul Vladu împreună cu Asociația Romilor și a făcut referire la Mihăiță Grigore, care și el este candidat pentru funcția de primar. Da. A existat un protocol, ați avut negocieri sau ați avut o întâlnire cu Mihăiță Grigore? Da. Asta vă spuneți la Dias, că e foarte important. Deci Mihăiță Grigore își susține campania de primar
dar fiecare avem drumul nostru. Sărbătorim această zi care este ziua romilor, fără a ține cont de politică. Acesta este un eveniment foarte mare pentru etnia noastră. Dar nu trebuie să mergem pe aceeași linie politică. El are drumul lui, noi avem drumul nostru. Da, vă mulțumesc. Dacă mai sunt întrebări, răspunsuri, eu vă mulțumesc mult de tot pentru participare. Rămâne să facem și noi o poză de grup. Thank you.